Binecuvântate Dumnezeul nostru, în acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mileșe-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mileșe-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Care este la Tine, iubitorule de oameni? Tu ești Dumnezeu, care le Te-ai pogorât la iad. Ai dezlegat durerile celor ferecați, însuși sufletul robului Tău îl odihnește. Micului robul Dumnezeu Barbu și toți eroii români și cei căzuți pentru lupta și apărarea țării noastre, pentru ca să-i se ierte toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluie, miluie! Ca Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drept, să odihnesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor lor. La Hristos Împăratul, cel fără de moarte și Dumnezeul nostru, cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, ai culcat moartea și pe diavol, ai stupat și ai dorit viața lumii Tale în sus, Doamne. Odihnește sufletul adormitului robului Tău, Emil, și a tuturor eroilor căzuți pentru lupta și apărarea țării noastre și integritatea neamului nostru și pe un loc luminat, nu cu verdeasul de odihnă. Odihnește, Hristoase, sufletele biilor Tăi, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Tatăl nostru, care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Într-un fel, mire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Dumnezeu se odihnească. Aranjați un pic tricolorul, ușor. Bun, salutăm. Și jos, Dumnezeu să ierte ce nu știu. Thank you.
domnul colonel Jean Chessar, însoțite și marul orașului Cimleu Silvaniei, domnul Cimleu se ridică să importa. Liguța, să nu-mi stați în fața camerei, sau cum să fac? Să-și ne despărțitei trăim, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Noi așează într-un noi și ne curățește de toată închinarea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, îndură-te spre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, îndură-te spre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, îndură-te spre noi. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, îndură-te spre noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău cel Sfânt. Doamne, îndură-te spre noi, Doamne, îndură-te spre noi, Doamne, îndură-te spre noi. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești din ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Pe a Ta este împărăția și puterea și mărirea, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Doamne Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și-a toată bunătatea, cărui milă este nemăsurată și iubire de-a mea adânc neajunsă, la Ta îndurare cădem cu frică și cu tremur, ca niște sfinți netrebnici, spre a suferi nu pentru nedreptățile noastre, ci pentru mila Ta cea mare, îndrăznim a ne apropia
și a te ruga îndrăznește, întărește-ne în credința ta cea sfântă, încălzește pururea inimile noastre cu focul dragostei către tine și către aproapele, depărtează de la noi tot Duhul vitrean și necurat, care se împotrivește voii tale celei sfinte și mântirii noastre, care luminează și învață tot adevărul, revarsă-n păstorii sufletește poporului tău spiritului pădării de sine pe care le-ai dat sfinților tăi ucenici și apostoli, când i-ai trimis în lume la propovăduire, insuflă ostașilor noștri bărbăția și vitejia cea sfântă a dragostei către Dumnezeu. Auzi-ne, Doamne, precum ai auzit cu milă și rugăciunile părinților noștri, când chemau ei ajutorul și îndurările tale asupra lor și asupra țării acesteia în care se preamărește numele tău. Păzește, Doamne, țara noastră și sfântă biserica ta pe care ai întemeiat-o, ferindu-le de toată întâmplarea cea rea, ajută-ne cu harul tău ca întotdeauna cu inimă curată și cu viață neprihărită să te mărim pe tine, Dumnezeu, cel necuprins de minte și închinat. Ne te rugăm și de la tine cerem, mântuiește poporul tău și binecuvintează moștenirea ta, păzește-l pe dânsul sub acoperimântul bunătății tale și îmbrednicește a face totdeauna cele bine plăcute ție, pe legiuitori și judecători în ascultare și neasupritorii păzește, pe ostași împotriva tuturor potrivnicilor cu vitejie îi păzește și pe ca tot poporul tău să trăiască în pace și în dragoste, toată în destrularea bunătăților celor de pe pământ, dăruindu-le că s-a binecuvântat numele tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Autorităților bisericește-le, Doamne, pașnică, dă-le, Doamne, bună sporire în dreapta credință, în propovăduirea cuvântului adevărului Tău și în cârmuirea turmei cele cuvântătoare pe calea mântuirii și îi păzește într-un mulți ani, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Autorităților țării și oștirea țării, dă-le, Doamne, zile bune și îndelungate, cu viață pașnică, sănătate, mântuire și în toate spor bune asupra vrășmașilor biruință și îi păzește într-un mulți ani, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dă-le credincioșilor creștini care sunt de față la această sfântă slujbă, dă-le, Doamne, zile nelungate, pace și sănătate și în toate spor bun și îi păzește într-un mulți ani, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Pentru rugăciunile tuturor sfinților, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, îndurătește, mântuiește pe noi. Amin. Auzi-ne și ne miluiește, Doamne, miluiește. Dă-ne că ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților, pentru fericire ostași, eroi și luptători români din toate timpurile și din toate locurile care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos împăratul cel fără de moarte și Dumnezeului nostru, cerem Domnului să ne rugăm. Da, Doamne, Doamne miluie, miluiește. Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care ai călcat noaptea și pe diavol l-ai surpat și ai dorit viață lumii tale,
Însuți, Doamne, și sufletele fericiților într-o adormire, eroi, ostași și luptători români din toate timpurile și din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român, odihnește-le în loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală au săvârșit ei, cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în viac și cuvântul tău este adevăr. Că tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor tăi, eroi căzut pe câmpul de luptă, Hristoasă, Dumnezeul nostru, și ție slavă îți înălțăm Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și Cel ce sfărâm războaiele cu brațul înalt, Cel ce prin negrăita întrupare și prin patimile de bună voia unei a născut Fiul Tău, Mântuitorul nostru Iisus Hristos, ne-a arătat că totdeauna după jertfă urmează biruință și după cruce înviere. Auzi-ne pe noi, cei ce ne rugăm acum puterii și iubirii Tale de oameni, pentru ca prin puterea Ta să păzești neamul nostru, călăuzindu-l din biruință în biruință și din slavă în slavă, iar prin iubirea Ta de oameni să rânduiește în ceata aleșilor Tăi sufletele celor care prin credință și patrie au luptat în chip sălucit și au căzut eroic. Sufletele acestora, ca un nor de martori, ne stau înainte și locurile acestora odihnesc oasele celor ce păzesc hotarele pământului patriei, iar cinstitul lor sânge adapă vlăstarul libertății noastre. Pentru aceasta dezleagă și iartă lor orice au greșit cu fapta, cu vorba, cu gândul, ca precum pe pământ au fost socotiți în ceata acelor aleși, așa și în cer să-i numere în oastea sfinților mucenici. Și precum s-au arătat cinstiți de către oameni, așa și înaintea Ta, Doamne, să fie așezați cu sfinții, căci aceștia, viteji ostași, purtători de biruință, lupta cea bună a luptat și calea vieții au săvârșit-o. Amin. Așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru fericită adormire veșnică, odinădă, Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi, ostași, și de fălor veșnică pomenire. Veșnică pomenire.
acoperit. Vă rog, prepaus. Invităm să ia cuvântul primarul orașului Șimleu Silvaniei, domnul inginer Stepimiu Cătălin Turcaș. Onorate fețe bisericești, domnilor comandanți, dragi ostași, onorată asistență. Ascultând cuvântul părintelui, putem să afirmăm fără să greșim că astăzi noi suntem într-o zi de biruință. Și se pune firească întrebare, gândindu-ne că biruința este rezultatul luptei a multor generații pentru ca noi să fim astăzi liberi, se pune firească întrebare, oare suntem destul de recunoscători a celor care au făcut ca astăzi România să fie o țară liberă? Oare suntem destul de recunoscători eroilor care au murit pentru această țară? Și răspunsul este unul pozitiv. Faptul că astăzi aici, într-o zi în care Dumnezeu a vărsat prin ploaia care ne-a dat-o lacrimi pentru toți eroii care au căzut pentru această țară, ne face să afirmăm, fără să stăm pe gânduri, că într-o parte a sufletului nostru, fiecare dintre noi, le suntem recunoscători. Și este momentul în care trebuie să spunem fiecare în gândul nostru, pentru toți aceia care au căzut pentru această țară, un Dumnezeu să-i odihnească. Ziua eroilor este o zi care este dedicată acelora care au căzut pentru patrie. Dar cred că trebuie să mergem puțin mai departe și să ne gândim că în fiecare zi, în fiecare moment, noi avem parte de mulți eroi care trăiesc printre noi. Oameni simpli, oameni care conduc această țară și prin gesturile pe care ei le fac, gesturi simple de a ajuta pe cei care nu au o situație deosebită, prin gesturile care le fac, de exemplu, în orașul nostru, tinerii voluntari care se implică extraordinar de mult pentru a aduce o bucurie a celor care sunt mai triști și nu au avut parte de atâta noroc, de atâta sănătate, cred că fără să greșim putem să-i numim și pe ei eroi. Vreau să le mulțumesc din suflet tuturor eroilor, acelora care își deschis sufletul pentru ca lumina pe care ei o emană să fie primită de cei care au o situație mai grea. Dumnezeu să ierte pe eroi neamului și le doresc multă sănătate eroilor necunoscuți care sunt la tot pasul și în fiecare moment. Cuvântul domnul deputat Lucian Bode. Onorate fețe bisericești, domnule primar, domnilor comandanți, bravi ostași ai armatei române, dragi șimleoani, dragi copii, Hristos a înălțat! În această zi sfântă în care prăznuim înălțarea Domnului, celebrăm eroii neamului. Eroi căzuți la datorie și pentru credință, libertate, dreptate, pentru apărarea țării și întregirea neamului românesc. În amintirea celor care s-au jertfit pentru îndeplinirea idealurilor mărețe de libertate și unitate, care s-au pus în slujba poporului cu prețul vieților, ne plecăm capul în semn de respect și adâncă recunoștință. Eroismul lor ne îndeamnă la armonie, la solidaritate, la înfrățire și ne obligă să mobilizăm toate energiile neamului pentru progresul acestei națiuni. Avem datoria să-i păstrăm veșnic în memoria pe cei care s-au jertfit pentru această țară, mai ales în aceste vremuri agitate pe care le trăim, în care cu greu mai identificăm repere morale călăuzitoare, iar pentru educația generației tinere, cultul eroilor trebuie să rămână o valoare primordială în opera de orientare și formare a tinerilor noștri. Recunoștință veșnică eroilor neamului, Dumnezeu să-i odihnească în pace. Urmează ceremonia depunerii coroanelor de flori. Depun coroane și gerbe de flori primăria și consiliul local al orașului.
Mileul Silvanei.
acesta? Flori de nu mă uita la înălțare, purtăm pentru a cinsti o sfântă zi, în care îi pomenim pe toți eroii cu singurul lor drept, de-a nemuri. Au fost cândva bărbați în toiul vieții, mai mult sau poate mai puțin maturi, visau să se întoarcă lângă vetre, fără a purta vestemul celor. Ne-am gândoliat, ne-a adunat și-am apărat cu brațul nostru comoara, ce din strămoși aveam de apărat. Am pus fece de sânge pe moșile, sunt grindina de gloanțe și de foc, și-n ceata vremurilor cu bărbăție am împlinit un hărăzit noroc. Cu baioneta, pușca și grenada, cu crezul nostru de a ne ști stăpâni, am arătat întregii lumi dovada neînfricării noastre de români. Moartea ne vine, dar nu ne pasă, moartea în războaie, noi o dorim. Moartea vitează, e mult frumoasă, jurăm, jurăm cu toți ca să murim. Jurăm, jurăm cu toți ca să murim. O seară dulce, rămâi cu bine, noi pentru tine toți ne jertfim. O țară scumpă, noi pentru tine jurăm, jurăm cu toți ca să murim. Jurăm, jurăm cu toți ca să murim. Iar lor în gânduri, dragi prieteni veterani, vă închin aceste gânduri, urarea la mulți ani, însoțită de salutul cătănesc cel îndrăgit, ce cu adâncă înflăcărare rostesc clar să trăiți! Ne-am plătit de jale, mii de clopote de-o peste. Participare la ceremonia militară dedicată sărbătoririi zilei eroilor.